Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi ne vom juca Minecraft și cred că asta e destul de ciudat ce o să zic. O să încercăm să luăm bani pe un server. Da, ați auzit foarte bine, bani. Da, și cum o să ne luăm bani? O să fiu toxic, o să bag hack. Da, o să bag hack. Și nu orice hack. O să vă arăt eu. Hai să intrăm și noi la multiplayer. Să vedem ce server avem. Oh, nu e nicio simulator.ro. Hai să intrăm. Poate are bani deja. Bun, cred că o să arăt parola. Pentru că dacă nu-și ia bani contul ăsta, îl luați voi. O să pun parola cârnat. Nu, cârnați. Da, stai. Cârnați, gata. Asta o să fie parola. Bun. Acum hai să dăm register. Am intrat. Bă, stai că eu deja am X3. Da, o să băgăm X3. Și o să jucăm până ne luăm bani. Poate facem chiar și mai multe videoclipuri. Hai că-mi bag și un skin. Oare ce skin să-mi bag? O să-mi pun skin de troll. Acum nu se vede, dar o să se vadă când intrăm. Bă, ce? Roa garden. Noi intrăm pe survival. Aoleo. Bun. Am intrat. Acum hai să mergem în... Bă, da, hai să-mi dau și un skin. Un kit start. Bun. Eu am murit, nu știu ce cu groapa aia. Ne punem aici pic. Toporul și așa. Cred că doar atâta ne trebuie. Hai să intrăm pe lumea iar. Și hai în Europa. Bun. Am intrat. Adică am venit în Europa. Acum, bă, hai să băgăm X3. Eu am uitat să scot X3, că m-am jucat puțin să văd cum este. Acum filmez. Acum hai să săpăm în joc. Că doar se vede și lava. Adică uitați. Deci, da. Hai să săpăm până vedem diamant. Bă, oară să iau bana acum, în videoclipul ăsta. Mergem la stratul 50, minus 51. Dacă mă întreabă cineva cu X3, de X3, nu-i zic nimic. Nu-i scriu nimic. Mama, deja dăm de diamante. Și nici nu suntem la stratul minus 51, da. Lol. Nu ne facem acum pickaxe, mai târziu. Bă. Da, nu, că blurez la edit. Ăștia mai vorbesc și urât. Deci, o să blurez la edit, ca să... Bun, hai să mergem.
Cred că stratul 51 e la Bedrock. Mamă, să mă duc după diamantele. Hai că mă duc. Mă fac full diamond direct. Fac câteva diamante și mă fac full diamond. Ca să... Că v-am zis, scopul meu este să-mi iau bani. Da. Hai să mergem aici. Bun. Hai să mergem la 51. Cred că am zis stratul de minus 51. Cred că am zis stratul minus 51 de vreo... Stați. De vreo 10 ori în clipul ăsta. Bun, acum suntem. Hai după diamant. Avem pe aici o grămadă. De ce m-am dus eu la stratul 51? Nu știu. Că văd că nu văd deloc diamante, dar în fine. Punem pe aici blocul. Unde este? Toți diamantele. Comuna. O să mergem după diamantele alea de acolo. Oare câte avem acum? 15. Cred că dacă mai minez încă o dată mă fac full diamond. Mamă, dacă mi-au bani din prima. Văd că este un zisicheper. Da. O să pun pauză și o să revin când mă fac full diamond sau așa. Aparent aici este o protecție. Ah, păcat, bă. Da, revin. Fraților, a venit și un prieten la mine. Hai să ne facem full diamond. Că am făcut diamante. Am mai minat câteva, am uitat să mai dau drumul la filmare. Punem aici. Bun. Scoatem armura asta. Acum casca și cred că mai fac un pickaxe și o sabie. Bă, mi-am făcut... Doamne, o să-mi pun asta. Acum hai să chemăm adminul. Bine, ce admin? Este admin. Am zis să dea TP. Hai că zic la PC Hacker.
Poate un staff pe Veniș. Cum ar fi? Că mie mi-a dat cineva bani pe alt cont. Exact acum. Că m-am jucat. Bă, ăsta e prietenul meu. Bine, hai că... Cred că închid și eu videoclipul. Și mai facem un videoclip. Mai fac un videoclip peste 2 zi. Mine nu fac și poi mâine fac. Ok. Și da. Hai că închid și eu videoclipul. Hai, pa!